Salutare tuturor fornicilor din lumea întreagă! Suntem un mușuroi anonim din sud-estul Europei și vrem să transmitem un mesaj tuturor fraților și surorilor noastre. Știm că oamenii ne invidiază de multe ori pentru perfecțiunea socială pe care o practicăm și că suntem insecte sociale cu organizarea coloniilor foarte avansată pentru lumea animală. Suntem niște creaturi fantastice, nu credeți? De aceea vă invităm să ascultați și să citiți rândurile de mai jos. Ne putem mândri cu faptul că ne aflăm pe Pământ de aproximativ 110-130 de milioane de ani. Sub forma lui modernă, potrivit unor estimări, omul se află pe Pământ abia de 5 milioane de ani. În aceste condiții este evident că posedăm o incredibilă putere de supraviețuire și adaptare la condiții vitrege. Deci se poate spune că noi conducem lumea din umbră. Noi suntem atât de multe și de comune, încât oamenii au impresia că nu avem nimic special. Nimic mai fals. Există un motiv bine întemeiat pentru care noi suntem atât de răspândite, și anume faptul că acționăm deosebit de inteligent. Poate că nu dăm dovadă de genul de inteligență asociată omului, dar noi avem mijloace avansate de comunicare, o structură ierarhică strictă și multe alte caracteristici care te vor uimi. Avem puteri supraomenești și suntem pur și simplu incredibil de puternice. Noi avem capacitatea de a transporta între 10 și 50 de ori greutatea corporală proprie. Sora noastră fornica țesătoare asiatică, de exemplu, poate ridica o greutate de 100 de ori mai mare decât greutatea proprie. Fornicile au inventat agricultura, nu omul, cu aproximativ 40 de milioane de ani în urmă. Suntem cei mai buni fermieri pentru că în afară de oameni, suntem singurele ființe care creștem alte creaturi. La fel cu oamenii cresc vaci, oi, porci, pui și pește, în scopul de a obține o sursă de hrană, noi facem același lucru cu alte insecte. Afidele se numără printre speciile de insecte pe care le creștem pentru a ne putea hrăni. Nu avem plămâni din cauza dimensiunii noastre mici, nu avem suficient spațiu în corp încât să găzduim un sistem respirator complex, cum este cel omenesc. În schimb, avem propriile noastre metode de respirație care ajută oxigenul să ajungă în organele noastre. Noi respirăm oxigen printr-o serie de găuri situate în părțile laterale ale corpului nostru, găuri ce sunt conectate printr-o rețea de tuburi ce ajută la distribuirea oxigenului la fiecare celulă din corp. Nu avem urechi spre deosebire de alți dăunători, cum sunt șobolanii, dar asta nu înseamnă că suntem surde. Folosim vibrații pentru a auzi, pe care le punem în utilizare în special atunci când căutăm hrană. Nu chiar toate fornicile pot înnota, acest lucru depinde de specie. Nu avem un stil exact de not, dar totuși avem capacitatea de a supraviețui în apă, plutind pe perioade destul de lungi de timp. Acum să trecem puțin la partea noastră de anatomie. Suntem construite să fim foarte rezistente și eficiente în munca pe care o depunem. Fiecare dintre noi avem 6 picioare puternice, dotate cu 3 articulații, ce ne permit să ne deplasăm pe orice fel de teren accidentat. Dacă un om ar putea alerga atât de repede precum o facem noi, raportat la greutatea lui, atunci ar avea o viteză similară cu cea a unui cal de curse. Putem spune că suntem cele mai inteligente insecte. Creierul nostru conține în jur de 250.000 de celule nervoase, fiind cel mai bine dezvoltat dintre toate insectele. Prin comparație, creierul uman are 10 milioane de celule. Cei 2 ochi sunt formați din alți 2 ochi mai mici și oferă un simț vizual foarte bine dezvoltat. Cu toate acestea, există și specii de furnici fără vedere. Acestea comunică prin semnale chimice, de tipul feromonilor. Comunicarea chimică este folosită de toate tipurile de furnici, fiind cea mai eficientă. Avem 2 maxilare puternice care funcționează precum foarfecele. Nu putem înghiți hrană solidă, ci doar seva sau sucul alimentelor pe care le stoarcem cu fălcile noastre solide. Fiecare dintre noi avem 2 stomacuri. Într-unul acumulăm mâncare pentru sine, iar în celălalt pentru colonie. Antenele sunt folosite atât pentru simțul tactil, dar și pentru miros. Unele specii de furnici sunt dotate la extremitatea posterioară cu un ac, folosit pentru apărare sau pentru a-și prinde prada. Toxinele unor specii sunt foarte otrăvitoare, putând omorî chiar și un om, dacă este înțepat de un număr mare de furnici. Inchiziția folosea anumite tipuri de furnici pentru a omorî sau tortura. Furnicile de pădure și furnicile negre au abilitatea de a răspândi un jet bogat în acid formic. Astfel, anumite surori de ale noastre sunt luate de păsări în penajul lor pentru a le ajuta să scape de paraziți. La schimb, ele au parte de o masă copioasă. În funcție de munca pe care o depunem în colonie, noi suntem construite diferit. De exemplu, furnicile soldat, responsabile de apărarea mușuroiului, au capul mai mare decât cele lucrătoare. Ele astupă intrarea în colonie cu capul supradimensionat. În momentul în care o furnică de acasă îi sosește, aceasta îi rostește chimic parola și poate intra. Furnicile străine sunt oprite. Dacă am terminat de prezentat anatomia noastră, acum vrem să vă prezentăm câteva lucruri despre colonie. În funcție de specie, o colonie poate fi formată din câteva sute de indivizi sau câteva milioane. Colonia este condusă de cel puțin o regină. Aceasta este singura care are dreptul să procreeze.
Regina poate trăi până la 35 de ani. În momentul în care moare, o altă regină îi poate lua locul sau mușuroiul este condamnat la pieire. Regina are aripi, pe care le pierde după împerechiere. De obicei este mai masivă decât furnicile lucrătoare. Ea se împerechează cu unul sau mai mulți masculi numiți strânturi. Și ei prezintă aripi, împerecherea făcându-se în zbor. Ei sunt mai micuți și decât restul furnicilor. După reproducere, ei vor muri. Regina se împerechează o singură dată în viață, materialul seminal acumulat fiind suficient pentru a fertiliza ouăle până va muri. Furnicile lucrătoare sunt cele pe care le putem vedea peste tot. Ele mențin viața mușuroiului. O lucrătoare trăiește între 45 și 60 de zile. Furnicile muncitoare pot avea diverse roluri, bine definite. Paznici, vânători, culegători, gunoieri, dădace, soldați, etc. Furnicile gunoieri strâng materiile fecale sau resturile nedorite din mușuroi și le depozitează la groapa de gunoi aflată în afara coloniei. În mușuroi, ouăle și larvele le așezăm pe vârste. Seara ouăle le ducem spre centrul mușuroiului pentru a fi protejate de frig, iar dimineața sunt readuse spre suprafață pentru a se încălzi. Furnicile lucrătoare nu au voie să se reproducă. În general sunt sterile. Totuși, dacă depun ouă, acestea nu vor fi fertilizate și vor ajunge sursă de hrană. Noi suntem omnivore. Consumăm atât insecte, larve, ouă, cât și fructe, frunze, material vegetal. Când descoperim o sursă valoroasă de hrană, luăm atât cât putem duce și ne întoarcem la mușuroi, dar nu înainte de a lăsa o urmă olfactivă care să ne permită să ne întoarcem la această sursă. Uneori ne luptăm între noi, cei drept destul de rar. Armatele a două colonii încing adevărate războaie care pot dura zile întregi. La final, pe câmpul de bătălie vor zace mii sau milioane de cadavre. În concluzie, noi suntem o putere și împreună ne construim lumea în care trăim. Dragile mele furnici din întreaga lume, dacă doriți să aflați mai multe lucruri despre mușuroiul anonim, vă așteptăm în secțiunea de comentarii unde putem împărtăși păreri. Din mijlocul naturii, până data viitoare, mușuroiul anonim vă salută. Împreună suntem puternici.